ce-i cu ăsta mic aici? Iar mă filmez, mă, frate, doar nu pot să fac nimic ca tine. Am bafă. Ești obligat să accepti Prin lege. cadrele astea puternici. Prin lege, da. Prin legii, contractual. Da, mă. Dacă știi ce am făcut aici, băieții ăștia tuneri, ăștia șmecheri, de aici, a dispărut ceva, nu? Nu, zilul ăsta să filmezi, să arată la băieți. Ăștia care le mai rup pe fuliile, care mai rup curelele, care să mai desfac fuliile de jos și nu știu de ce, mai ales la BMW. Nu le mai dau explicații. Să bat cap pe el. Cam atât. Finalul ăsta. Aici avem o problemă, ca și la BMW, mini, mai rar întâlnit la Volkswagen, dar deci este și de 6 vadă și dușmani. Mai rar întâlnit la Volkswagen se întâmplă după ce sare de limita de 8000 de turi, intră în vibrații și începe să slăbească fulia, oricât ei trage tu Loctite, oricât îi trage, se slăbește fulia. De-aia am și anulat balansierul ăla, un damper de gumă ăla. Așa că și la BMW băieții care fac și întâmplă problema asta, să ia un pic și o foaie și să înceapă să caute sau să bage la cap că oricât ai băgat bani în damperi, oricât ai strânge la M50 mă refer, ai strânge fulia, e doar o chestiune de timp se va slăbi. Fiți băieți deștepți, nu fiți proști și puneți mâna și băgați la cap. Ce aș putea să fac aici, odată ce am dat gaura aia acolo, am dat punctul ăla acolo și mă gândesc să-l tai pe ăsta și să fac auto în spiral pe aceeași dimensiune. Întrebare, temă pentru acasă. Pentru M50 în special. În cazul în care v-ați săturat să rupă fulia, v-ați săturat să sară de la punct, să spargeți motoare, să se deplasează ordinea de citirea și poziția la arbori, luați un pic și o foaie și scrieți acolo, temă pentru vacanță. Mă relaxare în vacanță. Dacă băieți deștepți, știu ce vreau să fac aici. Totuși văd băieți deștepți cu majoritatea așa, dar sunt și dobitoci. L-am găsit. D6. Perfect. E și de la bunul, de la Berna. Foarte bun și pe da, scoatem Nu cu nealtă.
Ăsta e mai mare ăsta, este de 7 jumate, mi se pare, sau 8. Nici nu mă interesează. Iau pe ăsta până aceea. Bine, hai că vă zic înainte să nu vă mai las să mai fierbiți. Îi mai facem o pană, mă, băi. Ca să nu se mai rupă, mă, frate, fulia la Vibrochen, la M50 și la altele, nu numai. Ani de zile de spart motoare, nu v-a săturat? Nu v-a dus capul, mă, frate, să faceți și voi, uite, o mică inginerie de asta, uite așa? Simplu. Puțin. Și după aia trecătoare, să dă gaură trecătoare, să dă trecătoare și în Vibrochen. Mai mult de 10 mm să intre, sau mult 10, 15 mm nu trebuie să intre. Și când am strâns Vibrochenul la ce cuplu vreți voi, ați înțeles? Una la mână, a doua la mână, bagi puțin loctaș și poșul și eu îți garantez că poți să-i dai 10.000 de ture la motor și nu se mai desface de aici. Faci, îmi pare eu, decât să dai 10.000 pe un motor că l-ai spart sau să iei un dumper de la de 800-700 de euro, ei faci una de asta românească mai ieftină și mai sănătoasă. Uite, am și emoții, scapul ăsta din mână. M-am intimidat. Nu-i bine. Scârți. Puțin ulei. Și mergi. Tu ce filmezi, mă, în loc să filmezi antebrațul ăsta aici, tu ce faci? Filmezi Nu spinal? știu deja, băieți. Nu știu, băieți. Filmează aici. Ia vezi. Ia. Tricepsul ăsta aici. Oricum numai bărbați să uită la noi așa că... Nu mai bărbat să Așa zic statisticile. Așa zic statisticile. Bă, nu prea îmi plac bărbații, dar uneori mai vine așa câte o idee. Să iei spirala la mai mare și să-l Nici folosești. măcar nu știi ce nimerești în ziua de azi, așa că închiși tu ochii și îți faci treaba. Ma trebuie? Mă trebuie. N-a ajuns. Că l-am pătruns să... S-a futat, doar ce l-am lăutat. Ok. Doar ce le-am lăutat foarte bun.